Salut și bine v-am găsit la episodul 3 din Muci Craft. Mă întrebați de ce am spus așa, nu contează. Nu uitați și voi să dați un like, un subscribe și hai să vedem ce putem să facem în episodul acesta din Muci Craft, episodul 3. Da, hai să luăm patul ăsta de episodul anterior și să mergem. Adică nu mai mergem. Wow, sunt monștri. Era să ai nevoie de monștri. Nu. Gata. Bă, nici nu l-auzi. Hai pe... M-au cu murit ăia. Ce? Așa. Mamă, ravina aia de atunci. Am explorat decât un foarte puțin din mină. Acum explorăm cât putem. De mult. Că episodul anterior era să mor. Nu. Mamă. Bă, doi creeperi. Nu. Au. Măcar omorât pe celălalt. Nu prea văd nimic pe aici. Mamă, că zombie. Sunt cam mulți. Spăianjel. Bă. Bă, dar dă de la 2 km. În sfârșit. De ce e aici? Iron. Deci, anyway. Ironsk. Revenind de publicitate. Oh, nu. Prea mulți creeperi. Prea văd nimic. Cât iron. Hai să-l luăm. Să facem lumină. Mort. Iron. O bucată. Bă, nu pot să sar nici măcar. Serios, nimic. Un diamant, ceva, nimic. Bă. Mâncare am? Am niște... pâine, uite pâine, nu le vedeam. Grămadă de pâini.
Mănâncă și râgă ca scroanfan. Cupru. Cupru, cupru. Pur, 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 pur. Nu mai am torțe, mozaica, mozaic. Dar cream că e... că e cold, dar... Cât cold aici. Grămadă de cold. Cât cool. Numai am lemn. Am crafting table, dar... Deci dacă găsim aici un diamant, trebuie să vă abonați. Aici așa. Jos. Pentru că mi se duc torțele. Și după aia trebuie să iau iară lemn. Cum ar fi să găsim? Nu! Bă, dar cât rămâne de creeperi. De creperi. Nu le crap obrazul. Da, ce mare e. Lapis. Ce asta? E tot iron. Nu!